Dragii mei, pentru mine este o mare bucurie să ne reîntâlnim la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi vom aborda în discuția noastră ultimele aspecte care mi s-au părut importante și interesante despre presiunea exercitată de tiranie asupra libertății individului. Tinerii din grupul de liceeni cu care am discutat pe parcursul la mai multe întâlniri erau contrariați de faptul că regimul totalitar comunist a impus limite afirmării libertății, la fel ca toate celelalte regimuri tiranice afirmate de-a lungul istoriei. Domnule profesor, un regim totalitar te obligă să acționezi contrar convingerilor tale? M-a întrebat un licean cu o curiozitate care mă făcea să înțeleg că este de neconceput o asemenea realitate. Liderii Partidului Comunist de tip bolșevic îi etichetează drept dușmani ai poporului, statului și partidului stat pe indivizii care nu le împărtășesc opiniile. Un regim totalitar obligă adeseori individul să acționeze contrar convingerilor sale. Îl împiedică să se manifeste ca om liber în sfera publică, să-și exercite drepturile și libertățile cetățenești care sunt garantate formal prin legi și Constituție. Printre toate nenorocirile pe care le aduce în sfera libertății prin restrângerea dramatică a drepturilor și libertăților cetățenești, regimul totalitar de tip bolșevic îngrădește și chiar interzice prin constrângeri fizice și psihice dreptul de exprimare liberă al tuturor indivizilor din societate, dar mai ales al celor care îndrăznesc să critique puterea populară. Într-un discurs rostit la Academia Internațională de Filozofie din Liechtenstein, dizidentul comunist sovietic Alexandru Solzhenitsyn afirma, printre altele, anihilarea n-a lovit oameni la întâmplare. Ea a fost disipată astfel încât să-i zdrobească pe cei care aveau calități morale și mentale excepționale. Dacă lecția universală a secolului al XX-lea nu ne vaccinează definitiv, atunci uraganul roșu va fi în stare să se ridice din nou, spunea Solzhenitsyn în discursul său din septembrie 1993, publicat în revista Memoria din septembrie 1994. Un tânăr licean care urmărea cu mare atenție dezbaterea noastră, a fost interesat de modul cum revoluțiile populare pot influența cursul istoriei și m-a întrebat: domnule profesor, revoluțiile populare sunt un factor de progres sau o frână în calea dezvoltării istorice a unei țări? Dragii mei, lupta poporului pentru democrație, deci împotriva tiraniei, este îndreptățită dacă urmărește cu adevărat instaurarea unui regim politic democratic, a unui stat de drept în care să domnească valorile morale autentice și pacea socială, să fie respectată separația puterilor în stat, libertatea și personalitatea individului, libertățile și drepturile colective fundamentale. Revoluțiile populare pot genera și anarhie dacă revoluționarii au o atitudine nihilistă, calcă în picioare libertatea de conștiință, pluralismul politic și acționează prin partidul stat și dictatura proletară pe principiul luptei de clasă, înlocuiesc statul de drept cu regimul de dictatură proletară, arestează, anchetează, încarcerează și nu de puține ori își omoară adversarii politici. Revoluțiile proletare din epoca modernă au urmărit schimbarea lumii, începând cu cea din Franța, continuând cu cele din Rusia și din Europa post-belică, dar s-au dovedit a fi în fapt exerciții de forță și lupte de orgolii între indivizi însetați de putere și de sânge. Toate aceste mișcări care au dorit să apară ca generatoare de progres și bunăstare au avut un principiu comun de acțiune:
anihilarea celor care reprezentau un pericol pentru interesele grupului cu poziții dominante la un moment dat. În cadrul partidului stat de tip bolșevic nu apar dizidenți? Nu există lupte pentru putere între grupuri de interese? A întrebat o tânără care mi s-a părut foarte interesată de tema abordată. În analiza istorică a acțiunilor revoluționare de tip bolșevic din epoca modernă, răzbate foarte clar concluzia că prin luptele interne pentru preluarea și menținerea puterii, revoluțiile roșii au fost devoratoare de lideri. Asta spune totul despre caracterul și personalitatea liderilor, care s-au luptat ca în junglă pe viață și pe moarte, pentru funcții de conducere, pentru a profita de avantajele puterii. Un tânăr licean a intervenit în discuția noastră și m-a întrebat că, având în vedere modul brutal de acțiune, consecințele dureroase în plan colectiv și individual a comunismului, mai poate fi considerat acesta ca fiind raiul pe pământ? Strategia ideologilor comuniști în acest sens este de râs sau de plâns? M-a întrebat tânărul. Dragii mei, dacă am putea privi cu detașare din perspectivă istorică și filosofică, doar la utopia doctrinei comuniste am putea zâmbi cu oarecare înțelegere. Dar văzând modul în care a fost transpusă în practică, cum a fost transpus în practică acest proiect și cele 80 de milioane de victime din rândul opozanților, nu putem decât să deplângem acest experiment istoric și să sperăm că nu se va mai repeta niciodată. Dacă în societățile umane tradiționale individul era obișnuit să dea slavă lui Dumnezeu, în societatea comunistă, ca și în alte forme de regimuri tiranice cu exces de autoritate, slava trebuie dată și revărsată asupra conducătorului politic, devenit peste noapte cel mai iubit fiu al poporului, un conducător genial, un adevărat Mesia. Adevăratul opium oferit popoarelor nu este religia, ci promisiuni nedeșarte și utopice ale marxism-leninismului, atunci când afirmă că în comunism statul va dispărea, iar societatea va deveni un paradis al dreptății și libertății. Sub masca fățărniciei, ideologii comuniști nu s-au sfiit să afirmă că societatea pe care o construiesc este raiul pe pământ, un izvor de binefacere, o mașină de făcut bine pentru masele largi populare. Raiul sau împărăția cerurilor nu se poate construi pe filozofia luptei de clasă, care cere impunerea cu forța la nivel macrosocial a intereselor unui grup, ci se construiește pe baza filozofiei creștine, care promovează dragostea slujitoare, oferită necondiționat aproapelui, pacea și armonia socială, blândețea, facerea de bine, respectul pentru lege, pentru semeni și pentru Dumnezeu. Dragii mei, timpul acordat emisiunii de astăzi a expirat. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare să discutăm despre relația dintre libertate și statul de drept. Vă mulțumesc pentru atenție.